Procurorii de la Parchetul General au redeschis dosarul de fals în declarații al lui Dan Voiculescu. În declarația dată pe proprie răspundere la Parlament în 2008, Voiculescu a spus că nu a făcut poliție politică. În realitate însă, judecătorii au stabilit definitiv că Dan Voiculescu a dat note informative fostei securități. Așa că soluția de neîncepere a urmăririi penale a fost infirmată și dosarul redeschis. După ce vor analiza probele, procurorii vor stabili dacă există suficiente motive ca să înceapă urmărirea penală împotriva lui Voiculescu. Acesta a negat de-a lungul timpului colaborarea cu securitatea. Nu am avut relații cu securitatea. Ați avut, domnule Voiculescu? Nu am avut relațiile cu ofițerii de securitate. Nu am avut decât relații profesionale. Aceste relații, domnule Voiculescu, cu ofițerul care răspundea de întreprinderea Vitrocim. Eu, dintr-un dizident arestat fără vize, oamenii vor să mă transforme într-un agent politic, un agent al poliției politice. Aici se crea confuzia că dacă ai lucrat cu Dunărea și Dunărea era firma securității, înseamnă că și tu erai al securității. Doi, permisiunea asta de a lucra sau a nu lucra la o reprezentanță de firmă străină nu o dădea decât securitatea. După decizia definitivă a judecătorilor, Dan Voiculescu și-a schimbat declarația și anul acesta a confirmat în scris că a făcut poliție politică. Afirmația a fost făcută în declarația depusă pentru un nou mandat de senator. Cu toate acestea, în instanță, Voiculescu încă mai încearcă să anuleze verdictul, folosind căi extraordinare de atac. Liderul PC susține că hotărârea CNSAS în privința sa este nulă din cauza poetului Mircea Dinescu, fost membru CNSAS. Voiculescu a invocat faptul că atât timp cât Mircea Dinescu a fost declarat incompatibil de ani, toate deciziile semnate și de acesta sunt nule. Numai că legea prevede anularea hotărârilor doar în cazurile de conflict de interese, nu și de incompatibilitate.